Marian Lupu a fost președinte al țării, interimar. Ce a făcut parcursul la tot mandatul său de președinte? Concret ce a făcut? Unde a fost când s-a furat miliardul? Ce face la Partidul Democrat cu membrii lui de partid? Cui se subordonează? Ce fel de președinte să fie el? Marian Ilici, eu sper că noi să avem posibilitate într-o dezbatere electorală, discutăm detaliat. Numai să nu fugi. Eu știu că poate să-ți dea indicații de la partid să nu vii cu Dodon la dezbatere. Eu public te invit. Hai să-mi discuta. Atunci când în Parlament te pupai cu Gimpu, atunci când votai pentru deschiderea oficiului NATO la Chișinău, atunci când apărai unioniștii, hai să-mi discuta.